Ia el, lasă-l, forțează-l, ia, lasă-l, lasă-l. Dai drumul! Bine! Dai drumul! Bine! Dai drumul! Panda, fetița. Ce e panda? Fetița lui tata. Dă lăbuță, dă lăbuță. Azi, bravo. Ia, n-ai fi bine să-l pun la mine, știi că vă reușesc să-i iau. Uite cum stă, nu te prăpădiți. Ioi, ce rost e comodă. Să nu faci pe mine? Hai! Bravo! Care mai tare? Care mai tare? Dar nici nu trage tare, știi? Nu, prăpădiți. Ca să... Numai cât să... Da, păi... Poți să el ții. Andreea, ia, uite! Asta! Aruncă! Aruncă! Prăpădiță! Ești un prăpădit! Ți-i panda, fetiță. Ți-i. Prăpădilă! Ioi, ce roșu! Stai că obosit, că și-am obosit, da, mai ia. Cel mai și fuge după el, are fuge mația. Uite așa se face, mama, de geniață. Nu se pot face bulgăriți fără micioasă. Nu, nu pot. Nașpa. Hai, hai și să faci. Pune poza acum. Dai tot pe